o să filmez o secvență nud. Ce nud? Al tău. Glumești? Nu. De ce nu-l filmezi pe Dinu nud? Păi de ce să-l filmez pe Dinu? Păi nu-i personajul principal. Nu trebuie să fie frumos. Dinu are un corp frumos. Niciun bărbat nu are corp frumos. Pentru tine. Nu, din punct de vedere strict estetic. Știi de ce? Nu? Din cauza penisului. Oricât de bine proporționat ar fi corpul unui bărbat, se ducea dracu armonia din cauza penisului. E o greșeală din punct de vedere estetic. Dacă nu-i justificată secvența, eu nu filmez. O să fie justificată, stai liniștită. Oricum, peste 50 de ani o să mulțumești. De ce să-ți mulțumesc? Pentru că o să fii bătrân. Cine știe cum o să arăți. Carnea o să fie flască, sânii lăsați. O să ai cearcă, neriduri. Și? Și o să te uiți la film și o să mulțumești. Crezi că o să mai îmi pese? Și încă cum? Eu nu cred. O să mă obișnuiesc cu corpul meu. Asta zici acum, că e sigură pe frumusețea ta. Crezi că peste 50 de ani o să se mai uite cineva la filmul tău? Tu, Eu. Și tu. poate. Și Dinu, evident. Dacă l-am făcut pe Dinu filmul ăsta, și o să-l mai fut. Nu cred că o să vrea să mai știe de el. Nu mai spor pe băiatul ăsta. Nu știu cum termin filmarea cu el. Oricum, peste 50 de ani nu o să mai uite nimeni la filme. Cum să nu se mai uite nimeni la filme? Mă rog, o să se uite, dar filmelor să fie altceva. Altceva ce? Nu știu. Dar nu o să mai fie filme. O să fie altceva sau nu o să mai fie filme deloc? Evident că o să fie ceva. Oamenii or se uită în continuare. Probabil că o să le numească tot filme. Dar nu cred că o să mai aibă prea multe în comun cu ce numim noi azi film. Tu vorbești serios? Da. Te-ai văzut că noi filmăm o peliculă, da? Da. Pelicula asta e nelimitată. Adică nu poți filma mai mult de 11 minute odată. De-aia schimbați rola. Exact. Nu știam că are 11 minute. Are 305 metri. Și un metru de peliculă sunt 2 secunde de film. Mă rog, dacă faci socoteala, îți dă acolo 11 minute. Așa și? Și atât. Nu poți filma mai mult de 11 minute, orice-i faci. Păi nu înțeleg. Un film are 90 de minute și chiar mai multe. Da, un film, da. Dar nicio parte a lui nu poate avea mai mult de 11. Ok, și? Păi și limita asta a determinat un mod de a face cinema. Un fel de a privi lumea. Mai bine zis, de a gândi lumea. Și? În digital limita asta e mult mai mare, de o oră. Și o să crească până la infinit, probabil. Deci poți crea o nouă realitate mult mai fidelă, dacă vrei. Da, eu nu prea mă pricep la chestiile astea tehnice. Nu-i tehnic. Gândește puțin. Dacă filmul meu l-aș face acum în digital, în loc de peliculă, ar fi altfel. De ce? Pentru că simt că fiecare secvență aș putea să o fac mai mare, mai amplă, mai detaliată, mai reală, dar mai lungă. De exemplu, cearta ta cu Dinu. Cât are acum? Are 7 minute, nu? De
Eu când mă gândesc la ea, aș vrea să o fac de 20 sau 30 de minute, cât ar fi real. Și în digital aș putea să fac asta. Dar dacă o măresc pe ea, trebuie să le mărești pe celelalte. Și aș face un film uriaș în comparație cu asta. Și de ce nu l-ai făcut pe digital? Că nu pot. De ce? Că n-am limită. Eu sunt format cu limita asta. Așa gândesc. Așa văd eu lumea. Bună, Magda. Rău. Foarte rău. Mă doare groaznic stomacul, de parcă aș avea un cuțit înfipt în ea. Da. Am și vomitat, am febră. Nu știu, Magda. Cred că mi-a revenit ulcerul. Mai de mult, da. Vine fratele meu și merg cu el acum. Am doctorul meu. Te sun eu când termin, bine? Nu cred că e. Să-mi dea un calmant și un antiacid și o să-mi revin. Te rog, de asta te sunase. Dar nu-ți face griji, că mâine o să pot filma. Am mai avut crize astea. Magda, uite, a venit fratele meu și nu mai pot să vorbesc. Ne auzim mai târziu, bine? Bine. Te sun. Pa. Mersi.
Eu nu mai am text deloc. Ești în camera cealaltă. Te îmbraci și auzi discuția asta între ei. Tu l-ai scris doar ca să apar eu dezbrăcată? Eu cred că e mai bine așa. Îmbrăcatul tău pe discuția lor devine o formă de protecție. Mi se pare mai expresiv decât dialogul. Adică ascult și mă îmbrac? Da. Fac două acțiuni în același timp? Da. De ce? Păi o să se înțeleagă că nu prea mă interesează ce spun ei. Păi nu. O să și asculți și apoi te îmbraci. Înțelegi? Îmbrăcatul e o consecință a discuțiilor. Și de-aia hainele nu mai sunt doar haine, ci devin o platoș. Stai, hai să o luăm ușor, da? Da. De ce sunt eu dezbrăcată? Nu ești. Ai prosop pe tine, tocmai ieșit de la duș. Începe din cameră. Scrie. Dar eu eram cu varianta veche în cap. Așa, deci sunt în cameră cu prosopul pe mine. Da. Și ei unde sunt? În sufragerie. Și cum aud eu din cameră ce vorbesc ei în sufragerie? Te duci pe hol să ții ceva. Ce? Ciorapii scrie. Ciorapii mi-aș lua când aș fi deja în desuuri. Și? Și dacă sunt în desuuri, îmbrăcatul își pierde valența asta simbolică pe care vrei să o dai. Nu ai înțeles. Scrie. Tu te îmbraci normal, până la ciorapi, Așa. apoi ieși pe hol și auzi discuția asta între ei. Și apoi te întorci în cameră și continui îmbrăcatul. Continui îmbrăcatul ăsta trebuie să fie diferit. Nu știu cum, că asta e treaba ta, dar eu trebuie să înțeleg că mă uit la tine că nu mai doar un îmbrăcat. Că te protejezi, că hainele alea au devenit o armură. Dar după ce aud. Exact. Și nu aud până când nu mi-au ciorapii. Evident. Mi se pare anormal să am ciorapii pe hol. Trebuie să fie ceva care e folosit de întreaga familie. Știi ce ar putea fi? Chestia aia cu care îți cureți costumul de scame, știi? Mă rog, nu știu cum se cheamă acum, dar e de fapt o perie Știu și are despre ce un... vorbești. Uite, asta ar putea să caute. Ar trebui să fii deja îmbrăcată. Ori mi-am trebuie un obiect intermediar la mijlocul procesului. La îmbrăcat, mă refer. Trebuie să există o demarcare clară între cele două momente de îmbrăcat. Păi poate să fie. Să spunem că eu mă îmbrac cu ciorapii și cu desurile, sunt în cameră, rochia e agățată de dulap și în timp ce... Cum? Nu, n-am înțeles. În cameră, da? Patul e aici și dulapul e acolo. În locație, te referi. Da, în locație. Așa, deci patul e aici, dulapul e acolo. Mă îmbrac. Rochia e agățată de dulap, ca să nu se șifoneze, da? Așa, mă îmbrac, îmi iau desurile și în timp ce mă îmbrac, la un moment dat pot să văd că rochia are scame. Și atunci mă duc pe hol să iau peria. Și ești așa? Așa cum? În desuri? De ce nu? Încă l-auzi pe Vlad în camera cealaltă. Păi nu l-am auzit și când am ieșit din baie. Da. Și oricum, ei sunt... Și aș putea chiar să mă asigur, nu? Da. Sau pot să-mi iau prosopul. Da, o să vedem. Așa, și ieși. Așa, ies pe hol, iau peria și mă întorc în cameră. Corect. Apoi mă îmbrac, așa cum spui tu. Dar o să fie... Da, auzi pe hol. Da, îi aud. Ok. Da, pare în regulă. Să vedem.
Te nemulțumește ceva? Nu. Doar că nu-mi dau seama acum, trebuie să o văd acolo. Hai că o fac acum. Hai, las că o facem mâine în locație. Ca să avem... Nu. Hai că o fac. O fac măcar pentru mine, bine? Bine. Să văd eu dacă funcționează. Ok. Dușul e aici, da? Noi începem din dormitor. Fac și dușul ca să văd cum intru, bine? Ok. Deci sunt la duș, fac duș, ies, mă șterg, am ieșit și ei sunt în sufragerie. Ce vorbesc? De-abia a venit Vlad. Ok, nimic deosebit. Așa, am prosopul pe mine. Desurile sunt pe pat. Și mă mai șterg puțin cu prosopul. Mă șterg. Iau chiloții. Îmi iau sutienul. Așa. Ciorapii. Ciorapii sunt și ei pe pat, mă așez. Iau ciorapii, rochia e agățată de dulap. Și mă îmbrac. Și acum, în timp ce mă îmbrac, văd rochia. Mă duc, mă uit la ea și mă duc pe hol să iau peria. Peria ar putea fi în dulapul de pantofi. Și aici. Scot peria. Și acum îi aud. Și mă întorc. Și vin la rochie. Și cred că aș fi foarte nervoasă. Corect. Foarte intrigată de ce am auzit. Și aș speria așa. Asta... Adică foarte tare. Asta mi se pare clișeu. Vrei să o las? Da. Nu. Mie chiar mi se pare că e un moment aici, adică... Este, sigur. Fă album în continuare, te rog. Bine. Așa. Am periat rochia și acum o iau și mă îmbrac așa cum spui tu. Da. În Târgu Mureș sunt restaurante chinezești? 4 sau 5. Și mergi des? Nu. Mănânci bine cu besișoară. Unde ai învățat? Am învățat în Franța. Ai învățat în Franța să mănânci cu bețișoare? De ce te miri? Sună absurd. Cât am stat în Franța, obișnuiam să mănânc într-un restaurant chinezesc. Așa am învățat. Am înțeles. Ai
Ai stat mult în Franța? 2 ani și jumătate. Unde? În Montpellier. În ce an ai fost tu? În 2005 și 2006. Ce ai făcut acolo? Am fost cu o bursă. Ce bursă? Eram studentă la limbi străine și am prins o bursă. Păi și de ce te-ai întors? Am renunțat la bursă. Și te-ai întors? Nu, am mai stat un an în Franța și abia apoi m-am întors. Nu ți-a plăcut? Ba da, Franța mi-a plăcut, facultatea nu. Păi de ce te-ai întors în România? Am vrut să fac actorie și era imposibil acolo. Ai bani să mănânci des la restaurant? Mergeam cu iubitul meu de atunci. Francez. Da. Nu mai vreau bere, mai vrei ceva? Poți să iei pe a mea, că eu nu mai beau. Sigur? Sigur. Noroc. Noroc. În ce măsură crezi că a influențat bucătăria chineză faptul că ei mâncau cu bețișoare? Nu înțeleg ce vrei să spui. Se întreb altfel. De ce chinezii nu gătesc antricot sau pui la rotisor? Nu știu. Pentru că nu-l puteau mânca cu bețișoare. Deci bețișoarele au influențat direct și modul de a găti. Nu crezi? E posibil. Nu-mi dau seama. Europenii, în schimb, s-au concentrat pe mijloace, nu? Au inventat cuțitul și furculița. Iar chinezii pe conținut. Așa și bucătăria europeană a devenit mai simplă, iar cea chineză mai sofisticată. Nu poți să spui că bucătăria franceză nu e sofisticată. Ba chiar din contră, se spune că e cea mai sofisticată din lume. Spunem noi, europenii crescuți cu furculița și cuțitul. Arabii mănâncă direct cu mâna. Și ce dacă? Și asta ar însemna că bucătăria lor ar trebui să fie cea mai sofisticată. Deloc. Să nu spun, e prea simplu, brutal, chiar. Da,
Dar se concentrează pe conținut. Păi nu chiar. Să mergi cu mâna e... Adică fără niciun instrument, e așa, e... Sau, nu, mai bine zis, dacă relația ta cu mâncarea nu e mijlocită de ceva, nu poți să iei distanța față de farfurie. E visceral. Când mănânci cu mâna, doar înțeles să-ți potolești foame. Pentru tine bucătăria arabă e cea mai sofisticată? Nu. E așa ai spus. Nu. Eu am spus că, după logica ta, bucătăria arabă ar trebui să fie cea mai sofisticată. Asta ai înțeles tu? Păi nu ai spus că europenii au pus mai mult accent pe mijloace și mai puțin pe conținut? Ba da. Ei, arabii au pus cel mai puțin accent pe mijloace, nu? Deci s-au putut concentra pe conținut mai mult decât chinezii. Pe aici găsești. Arabii nu au mijloace. Mâna e parte din corp, nu? Deci relația ta cu produsul nu e mijlocită. Eu cred că mai degrabă bucătăria are legătură cu gustul decât cu bețișoarele, furculița sau mâinile. Dacă e așa, are legătură mai întâi cu foamea și apoi cu gustul. Tu vorbeai de bucătărie sofisticată, ori pentru mine sofisticat înseamnă gust. Sofisticat înseamnă tot. Cum arată, cum miroase, cum se mănâncă, inclusiv ce gust are. În primul rând, ce gust are. Sigur. În primul rând, ce gust are. Dar gustul e și el influențat de mijloace, nu? Cum? Pe de exemplu, în bucătăria chineză, unde tai totul, mărunt. Tai carnea, după aia adaugi legume tăiate și ele. După aia adaugi sos. După aia adaugi alt ingredient. Și altul. Și altul. Și tot așa. Uite și tu, e sofisticat, nu? În bucătărie europeană ce ai? Ai o bucată de carne, lângă care pui o garnitură și eventual o salată. Îmi place bucătăria europeană, să nu mă înțelegi greșit, chiar mai tare. Dacă mă uit la asta chinezească, îmi dau seama că nu o înțeleg. Uneori. Dar nu contează să o înțelegi, ci să o guști. Păi, gustul se educă. Da, așa e. Bine, așa e, cum zici tu. Eu visez să joc în Franța. Ce accent ai? Acum? Niciunul. Dar cât am stat în Franța, l-am prins pe cel din sud. Și cum e? E mai melodios. Mai aerat, mai deschis. Adică vocalele sunt mai lungi în interiorul cuvintelor. Decât cel din Paris. Evident. Păi asta e bine. Ai putea să joci roluri din sud, nu? Ca să joc în Franța, trebuie să mă mut acolo. Și asta ar însemna să renunț la tot, să plec și poate cândva voi putea juca. Nu e chiar așa simplu. Și în plus la tine ar mai fi o problemă cu corpul, că nu prea arăți franțuzoică. Te referi la corp sau la trăsături? Și la corp și la trăsături. La trăsături cred că mai degrabă aduc a grecoaică. Numai că am ochii verzi. Și ce grecoaicele nu ochii verzi? Nu, grecoaicele au ochi negri și părul negru închis. Mi se pare că ai ceva de evreică. Da, nasul și sprâncenele. Tata e pe jumătate evreu. Oricum, mi se pare că am un aer mediteranean. Așa că poate fi plauzibil că sunt din sudul Franței. Și corpul?
Legat de corp, nu cred că e ceva atât de specific. Cred că dacă trăiești într-un loc și îți place locul respectiv, n-ai cum să nu te simți bine în pielea ta. Totuși n-ai corp de nemțoaică. Evident. Dar ce încerc eu să spun e că dacă mă mut în Franța, trăiesc acolo, vorbesc în franceză, gândesc în franceză, plus energia oamenilor, energia locului, cu corpul meu pot fi de acolo. Dar nu o să fii niciodată tu. Ba da, tot eu o să fiu, pentru că eu am ales să trăiesc acolo. E un pic cam mistică concepția asta pentru mine. Eu cred că e adevărată. Dacă ești într-un loc și îți place, devii parte din el. Nu cred. Știi, e ca atunci când înoți într-un râu. Te lași purta de curent, nu noți împotriva lui. Pentru că dacă noți împotriva curentului, obosești și nici măcar nu mai înțelegi nimic. Nu prea mă pricep la not, dar nici nu cred în felul ăsta de a gândi. Adică dacă te-ai născut aici, gândești într-un fel. Poți să te lași tu purta de ce curent vrei, că mintea ta aici a fost formată. Dacă găsești un loc, te rog să oprești. Magda, din spate pe canapea. Paul? Bună, Magda. Salut! Salut. Ce faci? Am venit să repet un pic. Am făcut niște modificări pe secvența de mâine și am venit să vorbesc cu Alina. Păi nu ți era rău? Păi le-am făcut de seară. Nu ți le-a trimis Liviu pe mail? O să la doctor ai fost? Sigur. Și? Și sunt mai bine. Mi-am făcut o perfuzie și mi-am revenit. Și trebuie să mai iau niște antiacide câteva zile. Da, trebuia să mă sun când termin la doctor, așa ai zis. Am uitat. Dacă n-a fost grav, m-am luat cu treabă și am uitat. Salut! Bună, Magda. Eu mă duc sus, bine? Mersi, Alina. Bine. Pa. Pa! Alina, Da? vezi că ți-am prelungit cazarea acum cu o zi. Bine, mersi. Bine, Pa. pa! Pa, pa.
Și acum ești bine. Mai bine. De ce ai avut? Am o gastrită. Cafea și țigări pe stomacul gol. Am și băut mult alcool în perioada asta. Parcă ziceai că ai avut ulcer. Am avut acum câțiva ani. Mă, Paul, mă, pe bune. Endoscopie ți-ai făcut? Da. Și? Și am o gastrită. Dar în asigurare n-ai scris că ai avut ulcer. N-am scris? Nu. Trebuia? Păi trebuia, că e boală cronică. N-am știut, îmi pare rău. Da. Nu faci nimic. Am vorbit cu asiguratorul și o să-ți mai facem o asigurare suplimentară. Ok. Trebuie să plătesc o factură și mergem. Unde? Mergem la spital să-ți mai fac o endoscopie. Eu nu mai fac încă o endoscopie azi, Manta. Băi, Paul, dă-o dracului, pe bune. Întâi Marinescu, pe urmă tu, pe bune. E prea mult pentru o singură zi. Ce-i cu Marinescu? S-a îmbătat azi noapte și a spart toată camera. Cum adică spar? A distrus tot acolo, de la televizor până la dulap, frigider, tot. Și l-ai mutat de aici? Evident. Numai că directorul a vrut să-mi dea afară toată echipa. Mă rog, până la urmă l-am convins. Am plătit toate pagubele și în avans pentru restul și ok. Și Marinescu unde e acum? Cine? Marinescu unde e? Marinescu e la Diana. A fost și frică să mai duc undeva. Mă face dracu de căcat peste tot. Dar ce-i cu el? Beacă tâmpitul, ce să fie. La filmare a fost ok. Te întreb, poate a pățit ceva, are vreo dramă în familie. N-a pățit nimic, e prost. Atâta tot. Păcat, e bun actor. Deci, cum facem? Îl sun pe asigurator că nu mai facem nimic. Cum vrei. Doctorul meu zice că pot filma fără probleme. Deci ai fost la doctor. Da. Păi hai să mai facem o endoscopie. Păi nu pot să mai fac încă o endoscopie. De ce? Că am mâncat. Păi și de că ai mâncat, Paul. Endoscopia se face pe stomacul gol, Magda. Zău? Bună, Irina. Irina, endoscopia se face pe stomacul gol? Auzi, am vorbit cu regizorul și el și-a făcut deja azi o endoscopie, deci nu mai are sens să mai facem încă una. Ai endoscopie la tine? Nu e acasă. Dar sigur ți-ai făcut-o, da? Scuză-mă, Irina. Uite ce te rog, eu am o grămadă de treabă astăzi, trebuie să mai aștept o factură și pe urmă trebuie să trec și pe la birou să mai rezolv niște chestii, deci nu știu dacă ajung azi la tine. N-ai putea tu să trimiți mâine dimineață un doctor acolo unde filmăm noi? Pe Henri Coan de numărul 16, acolo filmăm. Da, mă, știu, dar ți-am mai explicat, eu luni am neapărat nevoie de asigurare. Că vineri am filmare la Parlament și am clauză în contract că trebuie să anunț cu 4 zile înainte. Te rog eu mult, ajută-mă. Îți rămân datoare. Hai că îți rămân datoare. Serios, vreau mâine să știu cum e. Da, vorbește, te rog, și spune-mi. Da? Bine, mulțumesc mult. Mersi. Da. Să vii mâine cu endoscopia la filmare. Bine. Sper să nu vină omul ăla degeaba. Eu mă duc, că sunt obosit și mâine avem o zi grea. Pa. Da, Paul, și eu am avut o zi grea. Atât de grea încât m-a costat 15.000 de euro.
Încă 2 zile ca asta și nu mai terminăm filmul. Ne auzim. Pa! Vezi că eu am ieșit din parcare și te aștept. Când treci de barieră, faci stânga și sunt imediat parcat pe dreapta. N-ar nimic că venim să o luăm mai târziu. Hai că venim mai târziu, oricum e plătit până mâine. Te aștept. Nu, am ieșit din parcare, treci de barieră, faci stânga și sunt imediat pe dreapta. Fac duș. Ies. Mă șterg prosopul. Mă uit în oglindă. Ies. Nu te usuci? Ba da, corect, mă usuc. Așa. Cât te usuci tu, Alina? Cam 10 minute. Ok, păi 10 minute vreau să te usuci la cadru. Dar ai timp să mă filmezi? O să începem să filmez mai târziu, dar tu te usuci 10 minute. Și eu o să fac și duș de fiecare dată? Da. Reiau. Fac duș. Am terminat, am ieșit. Iau prosopul, mă șterg. Mă usuc. Mă uit în oglindă. Ies. Ajung pe hol. Îi aud. Mă opresc aici. Ascult. Mă duc în cameră. E cât de tare vorbeau. Poftim?
Ei, la repetiții, cât de tare vorbeau? Nu vorbeau tare. Da, auzeai. Da, îi auzeam. Deci nu vorbeau tare, dar auzeai. Da. Ok. Dar auzeai pentru că știai textul sau pentru că vorbeau ei clar? Îi auzeam clar. Păi auzeai. Când ieșeai din baie sau trebuia să te apropii de ușă? Nu, îi auzeam. Pentru că știai textul sau pentru că vorbeau ei tare? Îi auzeam, nu știu acum. Ok. Dar îi auzeam. Dar tu când ieșeai din baie, ieșeai întotdeauna pe aceeași replică. Da. Și nu te uscai pe păr? Nu. Păi eu auzeam felul în căști. Da, dar nu mă uscam efectiv. Și atunci cum știai când să ieși? Îmi făcea semn Liviu când să intru. Aha. Și ieșeai floricică, fără nicio stare, fără nimic. Păi... Eram în planul 2, adică abia mă vedeam când ajungeam în dreptul Nu e vorba camerei. de asta. Ieșeai fără nicio stare. Dar abia mă vedeam. Da, și o secundă, dacă te vezi, trebuie să fii bine. Hai încă o dată. Dacă nu ți-a plăcut reacția mea, trebuia să-mi spui. Mă uitam la ei. Hai încă o dată, te rog. Fac duș. Am terminat. Yes. Iau prosopul. Mă șterg. Mă usuc. Am terminat. Mă uit în oglindă. Ies, ajung pe hol, îi aud, mă opresc aici. Ascult. Mă duc în cameră. Stop. De ce te duci în cameră? Păi nu, în cameră trebuie să ajung. De ce să ajungi în cameră? Ca să mă îmbrac. Păi nu te duci în cameră doar ca să te îmbraci. Ai ieșit și auzi, clar, cum spui tu. Dacă nu suporți, te întorci în baie și mai stai o vreme. Sau poate te duci spre ușă, că ești curioasă. Sau rămâi înțepenit în hol. Care? Eu îi auzeam destul de bine la repetiție și chiar n-aveam nicio problemă să ajung în cameră. Ți se părea că îi auzi, pentru că știai textul. Gândește-te puțin. Ai făcut duș, te-ai uscat cu felul 10 minute. Îți face ăla în cap. Ești moale. Ieși din baie, nu te duci
săgeată spre ușa lor, că tu ai treabă spre dormitor. Dar auzi aici în hol. Auzi clar? Dacă da, te întorci în baie, că nu suporți, te duci spre ușă, să auzi mai bine, sau te duci în dormitor. Care dintre ele? Oricare. Oricare o alegi. E posibilă. Dar aia care o să fie, aia trebuie să fie asumată până la ultima celulă. Bine? Bine. Ok. Facem mâine. Bună. Acum am terminat. La machiaj. A durat mai mult filmarea. N-a ieșit un cadru și am stat mai mult. Am aproximat mai mult realizat. Terminat cu schimbări. Dacă spun eu că sunt la machiaj, sunt la machiaj. Ți-am zis că sunt în cameră. Marius, nu pot să mai... Marius, nu pot să mai vorbesc. Îți închid telefonul. Îți închid telefonul, încetează. Îți închid telefonul. Ce faci, mă?
Salut. Hai, stai jos. Ce faci? Uite, bine. Laurențiu, îmi pare bine. Alina. Ești actriță? Da. Ce faci? Am auzit că merge bine filmarea. De unde vezi? M-am întâlnit cu Radu săptămâna trecută. Aha. Era foarte mulțumit. Merge. Cât mai e? Mai am 2 săptămâni. Cât filmezi? 4. Și? Ești ok? Ești mulțumit? Da. Da? Oricum, scenariu foarte bun. Mersi. Tu nu ești din București. Nu, din Târgu Mureș. Târgu Mureș. O știi pe Roxana? Roxana Lemnaru? Mhm. Cum să nu? Da? Foarte bună actriță. Am lucrat cu ea la un film și mi-a plăcut foarte mult. Să salut din partea mea. Sigur. Din partea lui Laurențiu? Tu când începi? În martie. Mai completat la buget, am mai modificat la scenariu. Așa? Da, o să ți-l dau și ție, dar după ce te eliberezi. Cu sigur. Chiar sunt curios să văd ce părere ai. Și eu. Ai fișe de casting la Strada? Nu. Strada e o companie de producție cu care lucrează Laura. Nu am. O să iau eu telefonul tău atunci de la Paul și... Da. Da? Ok. O să te chem la un casting. Dacă vrei și tu, normal. Da, sigur. Da? Când ați intrat, m-am uitat așa la ea, are ceva de Monica Vitti. Nu ți se pare? Bă, sincer, nu m-am gândit la asta. Nu, ai ceva din distanța ei așa. Chiar m-am uitat bine. Dar tu unde stai, mă? În partea aia. Ai, uite pe Doina. Bună, Doinița. Dar încă vezi bine, mă. De ce zici asta? Păi de eu abia o văd pe Doina. Ah, eu cu auzul stau mai prost, cu văzul chiar stau bine. Bun, păi vă las atunci. Păi hai, ne auzim. Vorbim în 2-3 săptămâni. Pa. Ne auzim, dă un semn, dă un telefon, ceva. Bine. Baftă la filmare. Să fie. Mi-a părut bine. Și mie. Într-o lună o să încep castingul. O să te sune cineva pentru programare. Ok? Perfect. Bine. Pa. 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 Ne La auzim. revedere. S-ar putea să mai faci un rol. Chiar îmi plac filmele lui. Te știi? Cum să nu? Ție nu-ți plac? Ba da. E un regizor foarte bun. Scrie foarte bine. Asta a spus și el despre tine. Da? Când? Acum, Dar nu am auzit. când te-a întrebat dacă ești mulțumit. Așa? Te-a întrebat dacă ești mulțumit, tu ai zis da, cu jumătate de gură și el a zis oricum scenariul e foarte bun. Și? Și tu crezi despre el ce crede și el despre tine. Că amândoi scrieți bine scenarii. Și tu ce crezi? Eu cred că amândoi sunteți regizori buni. Convenabil. Evident că pentru mine tu ești mai bun. Evident. Dar de ce te-ai făcut că nu-l cunoști? Păi nu-l cunosc. Când te-a rugat să o saluți pe colega ta, îi repeta numele ca și cum atunci îl auzeai prima oară. Și? Deci tu știi foarte bine că ei văzut filmele. Și? Și te-ai făcut că nu-l cunoști. L-am văzut la televizor, adică nu-l cunosc. Ok. Ai flirtat un pic cu el, dar nu te-ai dat seama. Cum am flirtat? Păi,
te-ai făcut că îl cunoști. Adică l-ai provocat un pic. L-ai excitat. Ăsta numești tu flirt? Vrei să nu joc în filmul lui? Cum adică? Ești gelos că aș putea să joc în filmul lui? Nu, deloc. Ar fi chiar bine pentru tine. E un regizor bun, foarte bun. Dar nu poți să negi că ai flirtat un pic cu el. Chiar n-am flirtat. Ce ai? Poate mi s-a părut mie, scuze. Cine e Monica Vitti? Nu știi cine e Monica Vitti? Nu. E o actriță italiană. Cunoscută. Nu știu. Ai văzut Aventura lui Antonioni? Nu. Eclipsa? Nu. Dar Antonioni știi cine e? Nu. N-ai văzut Blow Up? Nu. Trebuie să le vezi. Sunt cunoscute? Da. Sunt importante pentru istoria cinemaului. E așa, ca și cum îți dai cu părerea despre teatru, dar tu nu știi cine e Cehov. Neapărat să le văd atunci. Le am acasă. Ți le dau. Chiar nu vii la mine? Nu, vreau să mă pregătesc pentru mâine. Putem să repetăm la mine. Vreau să fiu singură, să... Ai văzut că nu-s bună la improvizații. Te rog și mi-o țigară. E prima dată când te culci cu o actriță. Nu. Și ce s-a întâmplat după? După ce? După filmare. A, te referi la o actriță care a jucat la mine? Da. Eu crezut că la o actriță în general. Nu, mă refeream la o actriță care a jucat într-un film de tău. Nu m-am culcat niciodată cu niciuna. Tu nu ești primul regizor cu care mă culc. Când zici regizor, te referi la un regizor de teatru? Da. E o relație normală. Pornește de la text, de la lucru, de la nesiguranța fiecăruia. A mea pentru rol, a ta pentru film. N-are cum să dureze. Dar textul e scris de mine. Și ce vrei să spui? La teatru e altfel, nu? Textul e întotdeauna al altcuiva.
care e diferența? Păi textul meu sunt eu. Un regizor de teatru nu poate să spună asta, nu? Textul e al cuiva și poate el e stresat să-l înțeleagă pe ăla care l-a scris. Eu nu. Și foarte diferit de textul tău. Și oricum nu despre asta era vorba. Muzică! Bună seara. Bună seara. Pot să vă joc ceva? Unde e barul? E acolo, scrie. Mersi. Am văzut materialul de ieri. Și nu e bine. O să refacem mâine secvența de ieri. Știu. M-a sunat Liviu și mi-a zis. Am simțit eu că n-am fost bine. Nu e vorba de joc. E vorba de poziția camerei. E tot timpul pe tine. Și ai devenit personaj principal. Înțeleg. Liviu mi-a zis că mâine refacem și secvența pe care trebuia să o facem azi. Dar cu Dinu și Vlad. Păi da. E aceeași problemă. Ești personaj principal. Ok, deci preiau și textul vechi. Da. E un film politic. Trebuie să arăt cât de nenorociți sunt ăștia. Cât de jos au ajuns. Trebuie schimba ceva. Și dacă te filmezi pe tine, îl pierd pe Dinu. Ori eu am nevoie de el, pentru că plecarea ta nu e decât începutul decăderii lui. Am înțeles. E supărată? Nu. De ce aș fi? Deci eu nu m-ai invitat la tine în cameră? Pentru că nu se fumează în cameră. Am detectoare de fum. E, da. Și aici au băgat? Vrei să mergi să vezi?
Îmi pare rău de secvența care am repetat azi. Putea să iasă bine. Eu nu sunt chiar atât de sigură. Ba da, ba da. Putea fi un moment adevărat. Dacă tu zici. Chiar semeni cu Monica Vitti. Sigur te-a Laura în film. E actrița lui preferată. Mergem? Hai. E ciudată filmarea asta. Unde ați făcut-o? La cabinetul doctorului Posoiu. De ce e ciudată? Păi nu are nici data, nici numele. Cum adică? Trebuiau trecute sus, data și numele. Așa am primit-o. O fi de la aparatul lor. Da. Nu aveți nevoie de asigurare. E o gastrită, atât. Păi nu s-a terminat. Păi da, dar acum se întoarce. Nu ne mai interesează. Sunteți siguri? Da? Da, spuneați că lipsește din imagine. Nu vreți să vă mai uitați odată? Ba da, eu sunt foarte sigur, dar dacă vreți... Ne mai uităm odată. Așa, uitați. Acum e în esofag. Progresează. N-a ajuns încă în stomac. Uitați, fanta aceea, intrarea în stomac. Acum intră în stomac. Fumător. A fumat vreo 2 țigări înainte de endoscopie. Lichidul la mult e secreție. Vedeți crustele astea de sânge și peretele ca pielea de șarpe? Da. E gastrită. Nimic dramatic. Dați, acum a trecut în duoden. N-are ulcer.
Și dacă era ulcer? Păi da, dar nu e. Nu, dar dacă era, unde era? Unde se vede? În duoden? Puteți să-mi arătați? Da, sigur. Uitați aici. Păi și nu e acoperit de salivă? Păi da, dar peretele era deformat, dacă era retractat. Ăsta e un perete curat. Dar dacă înainte ar fi avut un ulcer, nu Așa. s-ar fi văzut? Ba da, ar fi rămas o cicatrice pe perete. Oricum, acum depinde și când a avut. Dacă a avut foarte de mult, putea să dispară. Și sunteți sigur că nu lipsește nimic? Ce să lipsească? Păi ziceți că lipsește din cadru și nu... Dacă ar fi observat ceva ce îl interesa, sunt sigur că punea în centru. Când filmezi ceva ce te interesează, pui în centru, nu îl lași pe la periferie, nu? Bun, deci dumneavoastră spuneți că nu a mai avut ulcer. Nu de curând. Dar dacă ar fi avut mai întâi gastrita asta și după aia ar fi făcut un ulcer? Păi, n-are cum. Endoscopia asta ai făcut-o ieri, nu? Da. Da. Mai aveți nevoie de mine? Nu, mulțumesc. Cu plăcere. O zi bună. Mulțumesc. Mulțumesc. Succes la filmare. Să fie. Am chemat degeaba pe omul ăsta. Meseria lui. Hai că am plecat și o să mă fac mea. Auzi, tu crezi că eu nu m-am prins că ai mânărit endoscopia asta? Poți crezi ce vrei. Hai! Frig afară. Vrei un ceai, o cafea, ceva? O cafea. Stai că rog pe Mihai. Mihai! Zi pentru Mihai. Te rog frumos, adu-mi și mie o cafea pentru Alina. Se întâmplă. Mersi. Știi că o să refacem secvența, nu? Da, știu. Dar ai idee de ce? Mie nu mi-a zis nimeni nimic. Nu. Nu știu. Stai să o aprind și pe asta. Ai reușit să ajungi la cosmetică? Nu am apucat. Da. Salut. La machiaj. Nu știu, că reluăm o secvență și s-ar putea să dureze mai mult decât ți-am zis. Nu știu, în funcție de cum terminăm. S-ar putea să dureze mai mult.
Bine. Bine, bine, hai că vorbim mai încolo despre asta, bine? Bine, pa, pa, pa. Știi ce te rog? Când ai timp, să-mi spui ca să-ți pot face programare. La salon. Nu cred că mai apuc, pentru că în noaptea asta plec și... Chiar că este ultima ta zi. Da. This is mine now. Na na na, ni na na na, na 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 na, na na na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na na na, mali na na na. Na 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 na. Când te-am cunoscut, Cristina, aveai părul frumos rău și o floare de măr și de-a bine în păr. Când te-am cunoscut, Cristina, aveai părul frumos rău și o floare de măr și de-a bine în păr. Când se lasă seara peste București, eu mă uit la fete, dar văd că nu ești. Când se lasă seara peste București, eu mă uit la tine, dar văd că nu ești. Când ne-am despărțit, Cristina, aveai părul frumos rău, doar floarea de măr ți-a căzut din păr. Când ne-am despărțit, Cristina, aveai părul frumos rău, doar floarea de măr ți-a căzut din păr. Când se lasă seara peste București, eu mă uit la fete, dar văd că